Sebastian Ghianu în nucleara pentru Coldea, înregistrări explozive cu procurorii de la Prahova. Fugarul Sebastian Ghi susține ce procurorii NA de la Prahova, Mircea Negulescu și Lucian Onea, au făcut dosare pe probe false pentru oamenii politici pentru ca apoi să le poată impune numiri în funcții cheie. Ghi susține ce există înregistrări cu procurorii de la Prahova care făceau antaj prin dosare pentru a-i obține foloase proprii. Am vorbit despre baronul DNA. Ce odată m-am dus în Parlament i-am vorbit despre baronul DNA, unul care pune primarul, pune președintele de CJ, pune consiliul. Pe el nu-l mai interesează ce votează lumea. Ai văzut cum i-au falsificat dosarul lui Voloevici, lui Bedescu, lui Savu, cum le-au făcut dosare pentru ca acest Negulescu cu Onea se controleze ca o adevărat polie politic jocul electoral de la primăria Ploiești. Ea trebuia aresta într-o secundă, cu falsuri de probe, cu toate lucrurile întâmplate. Ce dovadă mai mare să avem, decât un procuror care falsific probe ca să le elimine pe Voloevici, duc care trece la Daniel Savu. Noroc ce Savu a mai aflat 2 la 3 lucruri, de la fotii colegi de ai lui i-a început să îi pe dinainte, o să mi fac dosar, nu me las să candidez. Acetii oameni voiau să-mi pun ei efla finanie, efticot, efladic. Nu mai acceptau faptul ce politicienii ajung în funcții votai de oamenii ca să obin un nou mandat fac cât pot de bine urbei, acesta fiind ceea ce numim joc politicii democraie. Ei spuneau, nu mai pui, tu, primar, efal direcția de investiții publice, pun eu, Negulescu, nu mai pui tu efla polia locală, îl arestez eu, îi pun pe cine vreau eu în loc. Practic, au vrut să preia un judei să nu mai accepte controlul politic, implicarea politicului în treburile urbei. Cristoiu, Florian Coldea ar putea să spun ce acel jude era corupt, el a propus să cureie acel jude. Ghi, când o să aud înregistrări cu oamenii lui făcând afacerii, construind bugete, obligând constructorii să le construiască vile, asfaltând drumuri. Ce o să mai zic Florian Coldea? Cristoiu, deci erau ei cu prandretul. Ei, de ce credei ce i-am numit baroni? Eu au arestat baronii ca să îi înlocuiască, a spus Sebastian Ghi, în interviul acordat lui Ion Cristoiu.